Bună ziua, doamnelor și domnilor! Numele meu este Antonio și vă voi învăța cum să faceți un portal către Nether. Pentru a face un portal către Nether aveți nevoie de obsidian și de un flint. Aveți nevoie de 10 obsidian sau puteți să folosiți 14. Dacă nu aveți așa mult obsidian, puteți să adăugați orice cub. Avem nevoie de o suprafață de 4 cuburi lungime și 5 cuburi înălțime. Apoi luați flintul și apăsați pe el și se creează un portal. Veți intra în el. Așteptați să se încarce terenul. Și veți fi în Nether. Aici avem de toate. Lavă, cuburi, pigment. Pentru a vă întoarce înapoi, intrați din nou în portal. Acesta este doar un mod de a face un portal. Puteți să-l faceți mult mai mare dacă doriți. Puteți să-l faceți cât de mare vreți, numai să nu fie mai mic decât 5 cu 4. Poate să fie cât vreți de mare. Acum eu o să fac un foarte mare pentru a vă dovedi. Să merge în orice mărime. Luați flintul și voilà, avem încă un portal. Intrați în el și veți fi iarăși în el.